Aș vrea să vă citesc ceva din cartea lui Filip Iancei, Zvonurile unei alte lumi se numește. El preia din altă carte o comparație, o analogie, un discurs despre două fete care au trăit la un interval de 100 de ani. Prima fată, cea cu mentalitatea specifică a anilor 1890, scrie astfel: disciplină. Să gândesc înainte de a vorbi. Să arăt seriozitate în tot ceea ce fac. Să fiu cumpătat în ceea ce spun și fac. Să nu-mi las gândurile să zboare. Să mă porc cu demnitate. Să mă preocupe mai mult ceilalți. La 100 de ani distanță, o corespondentă a ei din anii 1990 își propunea următoarele obiective. Să arăt pe cât posibil din ce în ce mai bine. Să slăbesc. Să-mi cumpăr alte lentile de contact. Mi-am schimbat deja coafura, am un machiaj mai bun, haine și accesorii noi. Observați diferența. În 100 de ani, sau de fapt în mai puțin probabil, s-a schimbat cu totul paradigma, de la interior spre exterior. Revenind la noi, cu siguranță că noi, din punct de vedere istoric, ne poziționăm mult mai aproape de fata din anii 1990. Dar ca gândire, am împrumutat și noi cultura lumii sau trendul lumii, punem accent pe exterior mai mult decât pe interior. Știți care e diferența între interior și exterior? Exteriorul trece. Pofta ochilor, lăudă rușinea vieții, pofta, toate vor trece. Căci lumea și pofta ei, spunea apostolul, vor trece. Dar cine face voia lui Dumnezeu rămâne în viață. Diferența între interior și exterior este că interiorul rămâne, e veșnic. Faptele noastre ne vor urma, pe când exteriorul se trece, se îmbătrânește. Ea, chemarea Evangheliei este să punem preț mai mult pe interior decât pe exterior, fără în același timp să neglijăm exteriorul.